Bună dragi urmăritori! Bun venit pe canalul nostru! Te afli la adresa potrivită, unde poți accesa instantaneu cele mai recente știri. Săptămâni întregi, tăcerea lui Halil Ibrahim a fost interpretată în 1000 de feluri. Unii au crezut că tace din prudență, alții au susținut că este o strategie pentru a evita să alimenteze focul. Dar adevărul era mult mai profund, mult mai uman. Halil Ibrahim a fost rănit. Nu de criticile cu care este obișnuit, nici de zvonurile minore care circulă pe rețelele de socializare, ci de o calomnie devastatoare care i-a amenințat integritatea. Nu era vorba de simple bârfe din lumea divertismentului, ci de o acuzație otrăvitoare care urmărea să-i distrugă esența. Și când sufletul se simte încolțit, vine un punct în care nu mai poate rămâne tăcut. Halil Ibrahim a știut asta din momentul în care minciuna a început să circule. A simțit-o ca pe un pumn în piept, ca pe o trădare fără cip. Calomnia nu numai că l-a rănit, dar i-a afectat și pe cei dragi, pe cei care merg alături de el în viața reală și nu doar pe ecran. De aceea, a decis să se retragă pentru o vreme, să respire adânc, să-și asculte inima și, mai presus de toate, să nu reacționeze impulsiv. Dar există răni care se vindecă doar cu adevărul, iar momentul în care tăcerea a devenit mai dureroasă decât vorbitul. Cu o privire fermă, fără stridențe sau scandal, a rupt tăcerea. Într-o apariție scurtă, dar intensă, Halil Ibrahim a vorbit cu o seninătate emoționantă. Nu a țipat, nu a atacat, dar fiecare dintre propozițiile sale era ca un punal direct în inima minciunii. Nu trebuie să mă justific pentru ceva ce nu am făcut niciodată, a spus el, cu o voce calmă. Dar nu voi permite calomniei să distrugă ceea ce am muncit atât de mult să construiesc. Ochii lui, întunecați și sinceri, vorbeau mai tare decât cuvintele sale. Actorul, obișnuit să interpreteze personaje frânte pe dinăuntru, s-a arătat pentru prima dată ca un om adevărat, bătut, dar nu învins. Reacția publicului a fost imediată. Rețelele de socializare au fost pline de mesaje de susținere, dragoste și indignare comună. Mulți și-au cerut scuze pentru că s-au îndoit, alții pur și simplu au plâns văzându-l atât de uman, atât de vulnerabil și, în același timp, atât de puternic. Pentru că există momente când tăcerea poate părea suspectă, dar există și tăceri care sunt plânsete înăbușite. Și a lui a fost unul dintre ele. Vorbind, nu numai că s-a apărat, dar le-a redat și demnitatea celor care începuseră să-l pună la îndoială fără dovezi, fără suflet, fără dreptate. În spatele afirmației sale, era mai mult decât apărare, era durere. Era evidentă în postura sa, în acel ușor tremur al mâinilor, în lunga pauză dinaintea rostirii ultimei sale propoziții. Cine mă cunoaște știe cine sunt, a spus el. Și acea propoziție conținea totul. Adevărul nu trebuie să strige, trebuie doar să fie dezvăluit. Și Halil Ibrahim a arătat-o cu eleganța celui care știe că lumina ajunge întotdeauna să cucerească umbra. Mulți s-au întrebat de unde vine un asemenea calm, cum a reușit să-și păstreze calmul în fața unei situații care ar fi devastat pe oricine. Dar cei care îl cunosc știu că Halil Ibrahim nu este genul care acționează cu furie. Puterea lui stă în el, în credința sa neclintită, în adevăr, în abordarea sa practică a vieții. Zile întregi, alesese tăcerea din respect pentru cei din jur, din dragoste pentru liniștea sa sufletească. Dar acum, acel respect devenea un strigăt pentru o justiție senină. Minciuna care încerca să-l păteze a început să se năruie din momentul în care a vorbit. Pentru că calomnia are nevoie de întuneric pentru a crește, iar lumina adevărului, oricât de slabă ar părea, o distruge întotdeauna. Halil Ibrahim nu avea nevoie să prezinte dovezi grandilocvente sau să denigreze pe cineva pentru a se apăra. Propria sa consecvență, istoria sa, anii de carieră impecabilă vorbeau în numele lui.
Uneori, cel mai bun argument este propria traiectorie, o viață trăită cu consecvență și umilință. Printre cei care le-au ascultat în tăcere, încă erau lacrimi în ochi. Nu doar fanii, ci și colegii care îl cunosc în afara camerei. Simpatia s-a înmulțit, iar mulți au împărtășit povești personale despre generozitatea sa, profesionalismul său, umanitatea sa. Pentru că atunci când un suflet nobil este atacat, nu se apără doar pe sine. Trezește loialitatea celor care îl știu cu adevărat. Și asta s-a văzut. Un val de afecțiune autentică care a umbrit complet minciunile. Poate cea mai puternică parte a declarației sale a fost ceea ce nu a spus. Faptul că nu a numit pe nimeni, că nu a răspuns la ură, că nu a arătat cu degetul, a fost un act de imensă maturitate. Într-o lume în care mulți caută răzbunare publică, Halil Ibrahim a ales cea mai dificilă cale. Aceea respectului de sine. Pentru că nu este vorba doar de a-ți curăța numele, ci de a nu lăsa ura să te transforme. Și a făcut-o cu o tărie de caracter admirabilă. Următoarele săptămâni vor fi decisive pentru el, dar nimic nu va mai fi vreodată la fel. Cu vocea sa calmă și adevărul său de neclintit, Halil Ibrahim a făcut un pas uriaș înainte nu numai în viața sa profesională, ci și în cea personală. Și-a arătat integritatea în mijlocul haosului, iar aceasta, în aceste vremuri, este un act de curaj. Oamenii nu își amintesc întotdeauna de scandaluri, dar nu uită niciodată cum cineva a înfruntat adversitatea. Și ceea ce a făcut Halil Ibrahim astăzi va rămâne gravat în multe inimi. Pe măsură ce apele se liniștesc încet, rămâne certitudinea că adevărul, mai devreme sau mai târziu, își va găsi drumul. Halil Ibrahim nu a avut nevoie de o armată sau de scandaluri pentru a-și susține cauza. Privirea lui, vocea lui, povestea lui au fost suficiente. Și mai presus de toate, încrederea că cei care merg cu adevărul nu se tem de zgomot. Pentru că timpul, acel judecător tăcut, pune întotdeauna totul la locul lui. Cuvintele lui nu au fost doar o apărare, au fost și o lecție. O lecție despre cum să răspunzi cu demnitate la defăimare, cum să stai drept atunci când vor să te doboare, cum să-ți protejezi esența atunci când totul pare să se cutremure. Halil Ibrahim a ieșit întărit din acest episod, nu datorită a ceea ce a spus, ci datorită modului în care a spus-o. Și asta, pentru cei care l-au urmat dintotdeauna, a fost un act inspirator de iubire de sine. Ruperea tăcerii ar avea consecințe. Dar știa și că sufletul său nu putea rămâne în pace în timp ce minciuna continua să danseze nepedepsită. Și, deși nu a căutat-o, afirmația sa a devenit virală. Pentru că adevărul are un ecou puternic. Și de data aceasta, acel ecou a venit de la un om care, chiar și rănit, a știut să-și ridice vocea cu eleganță și hotărâre. Pascali.